Salut, dragilor! Ce mai faceți voi? Sper că aveți o zi minunată, exact așa ca voi, bineînțeles, că afară plouă. De ce ar trebui să filmeze Elena într-o zi însorită când are lumină naturală nouă? Utilizați becuri, că de asta avem becuri în viața noastră. Ce facem în clipul de astăzi, doamnelor și domnilor? Punem la test palețica asta de aici și v-am întrebat pe Instagram dacă vreți un review la ea sau un test, ceva de genul și... Dumnezeule, câte răspunsuri de da au fost. De asemenea, pe Facebook mi-ați spus că vreți review la palețica asta și am zis, ok, Elena, pune mâna la treabă și hai să facem un test. Este adevărat că nu e prima mea impresie la paleta asta, pentru că prima impresie am avut-o când am făcut make-up-ul ăla, când am copiat-o pe Cristina. Dar am folosit atunci, cred că doar 3 farduri din toată paleta și restul nici nu le-am atins, nici măcar n-am băgat degețelele prin ele. Și am zis eu că este destul de ok să facem un review, chiar și o primă impresie, aș putea spune, mai ales că am spus, am testat decât 3 farduri din această paletă. Deși, prin urmare, astăzi testăm paleta Sofix de la Makeup Revolution. Hai să spun mult rapid despre această paletă. Este făcută în colaborare cu o youtuberiță, am aflat și eu după ce am cumpărat paleta, nu știam înainte. Paleta se cheamă Sofix și e așa foarte drăguță. Are detalii cu rose gold, în fine, la fel este și paleta în sine. Are 24 de culori, iar fiecare culoare are 1,1 grame. Fardurile pe care le găsiți în paletă sunt, wow, mie îmi plac foarte mult, adică mă refer la culorile fardurilor, sunt deosebite, super drăguțe și se potrivește atât pentru ten mai închis la culoare, dar și pentru ten foarte deschis la culoare. Deci este o paletă potrivită pentru toate tonurile de piele. Ceea ce nu-mi place mie la această paletă, vă spun din start, este termenul de valabilitate, termenul fiind doar 12 luni și mi se pare prea puțin pentru niște farduri pe care cu siguranță nu le vom termina în 12 luni. Deci ăsta este cel mai mare minus al paletei. Paleta, odată scoasă din ambalajul de carton, arată cam așa. Este făcută dintr-un plastic dur, de bună calitate, dar nu aș spune nici cea mai bună calitate. Este făcut dintr-un plastic de bună calitate. Aș compara plasticul ăsta cu paletele de la Catrice și Essence, să vă faceți așa o idee. Paleta este în culoarea asta crem și are tot scrisul în rose gold. Pe spatele paletei avem informații utile, precum ingredientele fardurilor, gramaj, spune că este concepută în Londra și făcută în China. Deci, da, farduri chinezărești. Bun, odată ce o deschidem, arată cam așa, are o oglindă imensă, ceea ce îmi place foarte, foarte mult. Și, de asemenea, are o hârtiuță din asta de plastic, după cum o vedeți și voi, cu numele fiecărui fard. Mie mi-ar fi plăcut mai mult să am numele fiecărui fard aici pe spatele paletei, pentru că așa mi-ar fi mie mai ușor și n-ar mai trebui să păstrez plasticul ăsta mai ușor atunci când, nu știu, fac tutoriale sau vă spun ce fard am utilizat. Dacă am pierdut treaba asta, deja nu mai știu ce nume are fiecare fard, dar trebuie să-i fac o poză că în caz de pierd nebunia să am numele fiecărui fard la îndemână. În fine, e bine că avem nume la fiecare fard. Paleta arată cam așa, după cum vă spuneam. Culorile sunt demente, demente rău și nu știu, îmi plac foarte, foarte, foarte mult. În ansamblu, paleta e superbă, îmi place mult, mult de tot cum arată fără să ne băgăm degețelele prin ea. Vedeți și voi că arată destul, destul de drăguț. M-am gândit ca review de astăzi să-l fac, nu știu, poate mai altfel zic eu. Și am zis să vorbesc despre fiecare fard în parte, să vă spun ce și cum despre el, facem swatch-uri, vă spun dacă este prăfos, dacă este cremos, cum este, dacă este mat, de fat și așa mai departe. Deci luăm fiecare fard în parte și vorbim despre el. Și bineînțeles că vom începe cu cea mai deschisă culoare din această paletă, care este albul ăsta, un alb pur. Este o culoare mată, prăfoasă, aș spune chiar foarte prăfoasă, dar atunci când începi să o pui pe ochi, să o blenduiești, este așa cremoasă, adică nu îți umple proapa de fard alb. În ceea ce privește pigmentația, este destul de ok, chiar foarte, foarte bine și cu degetul și cu pensula, deci îmi place fardul ăsta. Trecem la următorul fard, este maroniul ăsta crem de aici, șampanie, mai bine zis crem, și se cheamă Pancake. Și este mat și el, după cum se vede, dar este foarte prăfos. Este mult mai prăfos ca cel alb, iar pigmentația, cel puțin pe pielea mea, nu prea se vede absolut deloc, pentru că este aproape culoarea mea de piele și nu prea se vede. Pentru fete mai albe, cu tenul mult mai alb, asta ar fi o culoare perfectă de tranziție. Deci da, merge. Continuăm cu fardul Sidefa din această paletă, care îl văd perfect pentru a ilumina arcada sau
colțul intern al ochiului mi se pare perfect, are o pigmentație destul de bună, nu este chiar așa prăfos ca cel anterior. Este puțin prăfos, dar nu chiar foarte, foarte prăfos, dar atunci când îl aplici nu se împrăștie peste tot sclipiciul și să fie plină de sclipici. Deci se blendește destul, destul de bine. Trecem la rozaliul ăsta și când am deschis paleta mi se părea rozul perfect, rozul ăla pe care îl folosesc eu de cele mai multe ori, dar nu e chiar atât de pigmentat pe cum așteptam eu, sinceră să fiu. Adică cu degetul când îl iei se vede ceva, dar cu pensula aproape nu se vede deloc și îl văd mai bun pentru a ilumina arcada, nici de cum pentru a aplica pe toată ploapa, pentru a face ochiul cât mai... Este un fard, mai bine zis, sidefat, nu foarte pigmentat și nici prăfos nu este. Trecem la următoarea culoare care de asemenea nu prea se vede pe o piele măslinie ca mea, aproape că nici nu se observă și este un maroniu foarte, foarte deschis. Dar, repet, pentru fete cu tenul foarte deschis la culoare, este o culoare perfectă pentru a pune aici, în pliul ochiului, pentru tranziție. Este prăfos și el, dar eu... un prăfos așa cremos, atunci când îl aplici pe ochi nu cade absolut deloc pe nicăieri și se aplică destul de bine, se blenduiește la fel de bine. Păi asta l-am folosit în make-up-ul ăla când o imitam pe Cristina și vă spuneam și atunci că la mine pe ploapă nu se observă absolut deloc. La ea, dacă vă uitați în clipul ei, se observă și chiar se observă foarte, foarte bine. Deci este un fard pentru tranziție perfect pentru fete mai deschise la culoare. Următorul fard este un... cărămiziu. Este un cărămiziu, dar deschis la culoare și este foarte, foarte prăfos. Trebuie neapărat să scuturi pensula înainte să aplici fardul pe ploapă. Îl văd perfect pentru fete mai închise la culoare pentru a face tranziție și pentru fete mai deschise la culoare pentru aplicat direct pe ploapă sau a face un smoky așa de zi cu zi. Îl văd perfect. E un fard prețios. Îmi place foarte mult culoarea asta și cel puțin la mine pe ten se vede wow, wow, wow. Ați văzut din swatch că se vede super bine pe un ten așa mai broznat. Deci la vară ăsta o să meargă stas. Trecem la partea de jos și aici avem aproape un rând, aproape, cu farduri așa foarte metalice. Da, foarte metalice, chiar unele sunt ușor holografice, o să vedeți imediat. Și începem cu ăsta de aici, care este așa un rose gold, care e absolut superb. Pigmentație bestial, beton, îmi place mult, mult de tot. Nu este foarte prăfos, e așa ușor prăfos, cremos, amestecat undeva la mijloc și se aplică genial, genial, atât cu pensula cât și cu degetul. Îmi place foarte mult. Îl văd perfect pentru a ilumina colțul intern, pentru a ilumina privirea, îl pui aici cu degetul în centrul ochiului, e perfect. Și îl văd perfect atât pentru tenuri închise la culoare, cât și pentru tenuri mai albe, mai deschise la culoare. Următorul fard este auriul ăsta, nu ajunge să fie un auriu de la manelor, nu știu, auriu, este un auriu așa mai bătrânit, ceva de genul și l-am utilizat eu astăzi pentru a ilumina această privire minunată. După cum vedeți, a rămas cam așa, e ușor prăfos, dar se aplică genial, genial și cel mai important, nu lasă sclipici peste tot, ceea ce mă interesează pe mine foarte, foarte mult, adică fără nicio problemă mi-am aplicat, o să vedeți imediat pentru că îl folosesc în machiajul de astăzi și o să vă arăt cum și ce, dar vreau să vă spun că nu cade sclipici pe nicăieri, e foarte ok. Trecem la următorul fard, fardul ăsta e închis la culoare, este un maroniu care are așa ceva holografic în el și dă spre auriu, da, dă spre auriu și îl văd perfect pentru a face un smokey eyes, pentru colțul extern sau pur și simplu să-l aplici pe toată ploapa mobilă și să-ți faci așa ceva gen super holografic, mi se pare perfect. Nu este chiar atât de prăfos, e chiar foarte, foarte cremă și se aplică genial atât cu pensula cât și cu degetul. Trecem la unul din favoritele mele din această paletă, o să vă zic care și cum, este mauve-ul ăsta, e un mauve holografic și l-am folosit eu astăzi de aici și este genial, e super, super, mega drăguț, se aplică genial, e ușor prăfos, nu chiar foarte, dar e ușor prăfos, dar atunci când vine vorba de aplicarea lui, se aplică genial, îmi place foarte mult. Culoarea mea preferată de tranziție din această paletă este maroniul ăsta, pentru că pe tenul meu măsliniu se vede cu adevărat ca o culoare de tranziție. Pe un ten mai deschis la culoare, cred că ar fi perfectă culoarea asta pentru aplicare pe toată ploapa. Nu prea îl văd perfect pentru culoare de tranziție pentru tenuri mai deschise pentru că este un maroniu, culoarea pielii foarte, foarte închis. Deci pentru noi fetele mai închise la culoare e perfect pentru tranziție. L-am folosit și pe el în clipul. Următorul fard este un fard sidefat și este așa un cum să vă spun eu, cum să vi-l descriu, că e atât de frumos
E un peachy, ceva de genul, mă duce cu gândul la paleta aia peachy sau peach de la Too Faced, care e super adorabilă și aia, dar mă duce cu gândul la paleta aia, fardul ăsta de aici, are un ușor stidef rose gold în el și e absolut divin, e și el puțin prăfos, toată paleta aproape e puțin prăfoasă, dar îmi place, îmi place mult pentru că v-am spus, nu cad de sclipici pe nicăieri, încă un fard tot așa peachy, este ăsta de aici, primul de pe a treia linie, și îmi place și ăsta foarte, foarte mult, este destul de pigmentat, părerea mea. Se aplică destul de bine atât cu degetul cât și cu pensula și v-am spus că e ușor prăfos. Da, e prăfos. Alt far favorit, super mega favorit, care îmi place mult culoarea lui, l-am folosit în make-up-ul de astăzi, în mijloc, o să vedeți imediat, este, nu știu ce culoare e asta, e un corai amestecat cu roz, vorbesc de ăsta de aici, da, e un corai amestecat cu roz și este pur și simplu adorabil, e și el prăfos, dar se aplică genial cu pensula, deci este minunat. Trecem la fardurile astea două, care sunt holografice amândouă, pentru că atunci când le aplici au diferite nuanțe, depinde cum dă lumina pe ele, știți? Și încep cu verdele ăsta, verde smarald, super, super drăguț. S-ar putea zice că este o culoare perfectă pentru fetele cu subtonalitate rece, dar atunci când îl aplici are subtonalitate caldă, adică dă spre galben, spre auriu, deci e perfect și pentru fetele ca noi care avem subton cald. Arată genial atât pe tenul meu cât și pe un ten mai deschis. Și îmi place tare, tare mult. E una din culorile închise favorite din această paletă, favorizate de mine, bineînțeles. Și următorul fard e un albăstrui. Se vede albastru, dar atunci când îl aplici, vedeți și din swatch, are subton mov, roz, ceva de genul. Deși cu acest far se întâmplă același lucru. Pare a fi un far pentru subton rece, dar cum are tonul ăla de mov în el, de roz, poate fi folosit fără nicio problemă de fetele cu subton cald. Trecem încă la o culoare mată și ar fi tot pentru tranziție pentru mine sau pentru zi de zi. Pentru a pune pe toată ploapa mobilă e perfect. Fardul ăsta la mine pe piele vă dați seama că nu se vede prea mult pentru că se aseamănă cu ce culoare am eu tenul, înțelegeți? Dar pe un ten deschis se vede super mega drăguț și îmi place foarte, foarte mult. Ultimul fard de pe linia numărul 3 este cărămiziul ăsta pe care l-am utilizat în clipul precedent. Și îmi place foarte mult, se aplică genial, nu cade pe lângă, e prăfos, dar v-am spus, nu umple toată fața de make-up. Fardul ăsta vă promit eu că e perfect și pentru tenuri mai închise la culoare, dar și pentru fete cu tenul mai deschis la culoare. Ați văzut din clipul Cristinei că ei stătea bine și îmi stătea bine și mie cu el, deci e adorabil. Cred că cel mai dulce și cel mai drăguț fard din această paletă este rozul ăsta de aici. Este un roz amestecat cu, nu știu cu ce să vă zic, e un roz foarte dulce. E deosebit, super drăguț, e și el prăfos, dar pigmentație belea, belea, îmi place mult și că atunci când îl aplici pe ochi, wow! Deci pentru la vară, fardul ăsta, rozaliu, e perfect, îmi place mult, mult de tot. Continuăm cu încă două farduri si de fate holografice, aș putea să spun. Prima și prima este asta de aici, să știți că asta chiar că este așa cu tentă holografică, pentru că are așa un subton. Nu știu cum să vă spun eu, cărămiziu, ceva de genul, dar este absolut divin, pigmentație, nota 10, îmi place mult, mult de tot. Nu e chiar așa prăfos precum fardurile mate și se aplică divin, adică e super, super mișto. Iar următorul, tot așa, ăsta nu aș spune că e holografic, pentru că nu, e mai bine zis sidefat și este un cărămiziu, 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 care îl văd perfect pentru a face lucruri de noapte, să fie așa foarte, foarte sexy la ochi și culoarea asta o văd perfect atât pentru fete mai închise la culoare, dar și pentru fete cu un ten deschis. Deci mai departe, ultimile trei culori sunt toate mate și le văd perfecte pe toate trei pentru a face smoky. Atât de zi, cum sunt marourile astea două, dar și de noapte cu negrul ăsta. Să începem cu maroniul ăsta. Asta este un maroniu perfect pentru fetele cu un subton cald, pentru că, nu știu, îl văd mai cald, iar celălalt vedeți că este ușor mai rece. E și el prăfos, bineînțeles, dar se aplică genial. La fel se întâmplă și cu ăsta la altul, e și el prăfos și văd că îl văd mai potrivit pentru un subton rece, pentru că, nu știu, îl văd eu mai rece. Vedeți și voi în paletă că este puținel mai rece decât maroniul ăsta de dinainte. Iar ultima culoare pe care vă arăt din paleta asta este negru. Un negru pur pentru a face smoky sau pentru marca un pic mai mult privirea. E foarte pigmentat, e și el prăfos, bineînțeles.
dar se aplică genial atât cu degetul cât și cu pensula. Bun, cam asta am vrut să vă spun despre fiecare fard în parte. Am machiajul ăsta de 5 ore la ochi și arată intact și super, super drăguț. În continuare vreau să vă introduc tutorialul, să vă arăt cum am făcut machiajul de astăzi cu farduri din această paletă. Sper să vă placă și ne vedem imediat după. Am început make-up-ul cu fața deja pregătită. Am aplicat inclusiv pudră, blush, tot ce trebuie. Cu o pensulă stufoasă am aplicat acest fard pe tot ochiul, ca un fel de bază. Fardul se cheamă Pancakes. După care, cu o pensulă de blending, am luat acest fard și l-am aplicat ca fard de tranziție. Fardul se cheamă Punk. Cu o pensulă de precizie am luat fardul Mauve și l-am aplicat în colțul extern al ochiului, de asemenea pe genele inferioare. Și îl difuzez bine cu pensula. Fardul se cheamă Mixing Berries. Tot cu o pensulă de blending, dar una curată, am luat acest fard, care se cheamă Punking, și l-am aplicat în mijlocul ochiului și l-am amestecat bine de tot cu fardul din colțul extern. Am curățat pensula asta de blending și am folosit-o pentru a pune în colțul intern al ochiului acest fard auriu, care este formidabil. Arată genial. Cu o pensulă de precizie de la Sigma am luat același fard și l-am aplicat în colțul intern al ochiului și în partea de jos pentru a ilumina. Cu o pensulă de blending și fardul Fairy Light am iluminat arcada. Pentru a completa machiajul, mi-am întors genele, am aplicat mascara asta de la Clinique, iar pentru buze am utilizat rujul ăsta de la MAC, care se cheamă Velvet Teddy. Și asta este rezultatul final, super simplu și super frumos. Pentru primăvară-vară mi se pare excelent. E bine, dragilor, cam așa arată make-up-ul. Sper că v-a plăcut ideea mea de make-up cu această paletă. În general, paleta mie îmi place mult, mult de tot, deși este foarte prăfoasă, că ați văzut că în general ea e foarte prăfoasă. Fardurile se aplică genial, adică nu te umpli de nimic pe nicăieri. E destul de ok, ceea ce nu-mi place, v-am spus din prima, că termenul de valabilitate e foarte mic, adică 12 luni, nu cred că voi... consuma această paletă în 12 luni. Paleta în sine merită cei 12 euro pe care i-am plătit, îmi place mult, mult de tot și o voi utiliza cu mare, mare drag în multe tutoriale de acum încolo. Aș fi tare curioasă să-mi spuneți în comentarii dacă v-a plăcut review-ul de astăzi, dacă vă plac genul ăsta de clip și dacă aveți produse pe care ați vrea să le mai testez în clipuri, să fac așa mici review-uri despre ele. Cam până aici clipul de astăzi, doamnelor și domnilor, vă mulțumesc din suflet pentru vizionare. Nu uitați că încă stau cu descriere, am să vă las link către paletă și link către rețelele mele de socializare. Știți că îmi place tare mult Instagram și Facebook, vă aștept să mă urmăriți și pe acolo. În continuare am să vă las pe aici cu alte clipuri de ale mele care sper din suflet să vă placă la fel de mult ca acesta. Vă pupăcesc extrem ca de fiecare dată și ne vedem curând în următorul clip. Adio!